Dacă nu vrei să mă ajuți, suntem cunoștințe. Atunci e pula. Cu Gmail nu? Este așa cu... crezi departe. Nici, nu te spărea. Nici pe jumătate nu spun unde ești tu. Așa e. Nu. Că am eu pereata asta pe dungă. Aia nu înseamnă... Aia nu înseamnă că îți eu unde ești tu. Nu. Eu te-am întrebat de un ajutor. La calculator? Da, Care? La Gmail. la Gmail. Dacă vrei să mă... Dacă nu pot... Acum? Doamne, Doamne, pula lui Dumnezeu. Nu mai avem vreme toată viața asta. Exact. Numai astăzi. Lasă-mi pula. Walter Felix. Felix Walter sau Andrei. Walter Felix, sau cum vrei tu. Am înțeles. Walter. Andrei. Abia simpatic. Fotograf. Nu, eu șofer pe autobuz. Ce căutați? Nu, eu personal, eu șofer pe autobuz. A, pe autobuz? Da. Nu, deci nu caut nimic. Eu Eu șofer pe autobuz. Nu caut nimic, nu sunt homosexual, nu sunt... Sazi, nu știu. Nu sunt nici mine. Numai atâta că m-a trebuit niște ajutare pe calculator. Scuze, deci nu am... Nu, serios. Nu, am înțeles. N-am nimic dificil. Ce am dificil ca șofer pe autobuz îmi fac toate... Actele. Sănătate. Toate ce am dificile, dragul meu, mi le fac și dacă vrei, ți le fac și ție, că șofer pe autobuz. Dacă, deci, să nu încurcăm treburile. Scuze. Da, unde locuiți? Aici în Criș. Da. Aici la bloc? Nu, în piață. Ah. Chiar în piață. Mhm. E agitație marțea în piață. Îmi văd enervat. Băi, tată, nu m-a plăcut niciodată piața. Și nici de Mănăinci nu să-mi placă, dar asta e. Ți-o place, nu ți-o place, acolo e. Ce să fac? Să-i spălezi? N-am cu ce și n-am cum. Bă, tata meu, voi la anii voștri, o să trebuia Eu la anii mei, nu te supără, eu am familie, am copii, eu am... Până la mea, asta e problema voastră, mă. Băi. Bă, scuze-mă, dar bă, da, îți pare rău? Poftim? Îți pare rău? A, nu. Dacă îți pare rău, nu te supăra pe mine. Scuze-mă. Cum dracu. Deocamdată am 3 persoane și o să mulțească la 19. Dar lucrează sau... Da, la lucru. Îi duceți la lucru. Da. Am înțeles. Frățică, fac de 20 de ani treaba asta. Și dacă fac de 20 de ani treaba asta, tu crezi că nu am psihologie în mine? Tu nu știu dacă tu te râzi de mine ce înseamnă. Ca și șofer de autobuz trebuie să ai un psihic destul de ok. Cum a fost ăla la știri, că au vrut să-i omoare pe Deci toți. tu dacă râzi de mine, tu nu știu ce înseamnă? Dar nu am râs. Haide, dar nu mă interesează. Dar nu mă interesează. Tu dacă crezi că n-am psihologie în mine, zero, bătă. Zero.
Dacă tu mă crezi că sunt așa gunoi, Dar nu, n-am zis. câte curve vrei să ai noaptea asta? 3. Eu șofer pe autobuz de 20... Nu, vezi că am... Nu, nu sunt minciuni. De 12 ani. Nu cunosc nicio curvă, ha? Poftim? Nu cunosc nicio curvă. Vă cunoașteți? 12 ani. Da, da, ferească Dumnezeu. Nu-ți mă țică. Rățică, te râzi de mine. Da-i Dumnezeu. Și ce râzi? Bă, ai de cine? Bravo. Dacă n-ai, hai bate-mă. Hai mă. Hai mă. Nu, fă, Hai bă că ești mai făcut ca băiatul, că am văzut că se bage pe cine. Dar nu vă bați. Nu ne bate. Nu Dar ne nu, că nu e bate. bine să... Hai mă. Nu ne batem. Ia scuze. Nu, nu e nicio problemă, stați Dar liniștiți. nu mă, că nu sunt malău mă. Du-te, Dar mă, n-am în pula nici mea. nu, numai că nu e nicio problemă, că și Dar eu nu, mai mă, fac din că nu astea. sunt malău mă, frate. Câți copii aveți? Nu mă, Numai unul? Câți ani are? ea are 11 ani. Mulțumim. Cum îl cheamă? Mersi. Mai pe vremea mea am fost. Tamus. Am ajuns un gunoi, mă. Dar de ce am ziceți asta? Am ajuns un gunoi. Bă, când ai muiere și familie, te duci în pule. Voi sunteți tineret, frate. Voi, number one. Voi sunteți number one. Tu crezi că am să mă bag cu tine, domnule? Da, Nu. Bă, du-te. Nu și mai de glumă. Bă, frate. La adică mă vine și ne lingeam în pula de că ești mă bag cu tine. Nu sunt malău, nu te spărea. Nu, am zis. Ferească-te Dumnezeu și ajungi pe pulă. Dar oricum, și dacă toți suntem oameni, indiferent de sex, religie sau înclinări sexuale. Nu, mă, chestia e că când ai prieteni sau nu ai. Degeaba ai bani dacă nu ai prieteni. Sau invers. Degeaba ai prieteni dacă nu ai bani. Așa e. Ah.